În pula mea am venit și ceva. Mă gândeam la fostele iubiri. Că de la viața mea nu mai știu câte găiți am avut, le număram eu. Bă, am avut și adevărat, Doamne. Cum? Se vedeau de când erau domnișoare că erau adevărate, Doamne. De ce? Stăteam, vorbeam cu ele. Într-adevăr, alea au ajuns adevărate, Doamne. Îmi dau seama că și-au ales adevărați domni. Și dacă nu erau ei domni, ea transformat. Ce gagica te transformă. Și am avut și eu, știi? Și pe timp cum te transformă. M-a transformat. Cumva. Asta. Ce înseamnă asta? Nu știu. Înseamnă să faci asta. Când zici că faci, trebuie să faci. Nu e obligația cuiva să zică ce să faci. Doar că e obligația ta, cumva, să faci. Sau mai bine să taci. Ca toți cârcănarii ăștia care m-am primat eu, tăceau toți de gură. Băi, la un moment dat, doar eu vorbeam, ei tăceau de gură. Băi, nu mai am să zic că sunt niște cârcănari și pișoare. Ăștia se țin fondă, cârcănarii și pișoare. Băi, omerta. Cum? Omerta! Ca la mafioți care se trag de chiloți. Că voi nu sunteți mafioți. Sunteți chiloți. Cât costă chiloții? Cum? Costă puțin. Muie. Costă, da, o muie. Cât e o muie? 50 de lei. Că eu am întrebat, băi, cât e chiloție? În ce an ăștia? Zic eu cât e. 50 de lei cât o muie. De ce? Că așa trebuie.